Bună seara, dragii mei, astăzi să-mi fie cu iertare, dar părul îmi stă ca la un leu. Deci e incontrolabil, nu am ce să-i fac, pur și simplu a luat o razna, are o grămadă de volum. Nu că n-aș avea păl destul, dar astăzi, Dumnezeu, nu mai pot să pronunț rău, deci este ceva minunat. Astăzi vreau să vă spun, părul îmi stă super ca la un leu, super cu super volum, vreau să spun, dar nu despre părul meu vorbesc. Astăzi astea au fost așa o mică paranteză de început de clip, să ne relaxăm puțin. Astăzi am pentru voi un haul de la casa de la noi. Să vă arăt ce am mai cumpărat. Avem și mobil, avem evident și luminițe, că avem probleme psihice când vine vorba de beculețe și luminițe. Avem mai așa de toate, și pom și plante. Și zic să începem pentru că, Dumnezeule, dacă știi ce am eu sufragerie în momentul de față, aici unde filmez, în mica asta încăpere, se montează o mobilă. Și suntem la stadiu de montaj și am zis ne oprim din montaj. Eu vreau să o arăt practic în clipul de astăzi, e o mobilă auxiliară de bucătărie. Vreau să o arăt, dar practic nu știu dacă o să o arăt, vă arăt ce se întâmplă și cu o altă ocazie în daily vlog-uri o să vă arăt toată nebunia completă. Dar știți cum e la mobila asta, ca la Ikea și la toate cele, când o montezi tu acasă, îți ia zile, ore, eu știu, cel puțin la noi, cu treaba din curte și cu alte chestii. Avem aici mobila în casă și am zis trebuie să filmez, asta este, lăsăm totul la o parte, du-te Ștefane pe afară, iar după revii să terminăm mobila de montat. Nu de alta, dar mai montaj un șifonier, deci suntem la plin stadiu, Dumnezeu, mă bâlbui maxim, suntem la plin stadiu de modificări pe aici prin casă, că vine primăvara și Elena o ia razna primăvara, că am făcut modificări destule pe în casă și o să vă arăt așa astăzi și ce am mai făcut. V-am spus că am luat o mobilă auxiliară pentru bucătărie din simplu motiv că am o tonă de pahare și farfurii. Le țin în dulapurile unde ar trebui să țin alimentele și alimentele nu mai au loc. Așa că am decis că trebuie să luăm o mobilă micuță și să bag, domnule, acolo toate paharele, toate nebuniile. Vă țin la curent cu mobila, că ați văzut din imagine acolo, e la stadiu de instalare, montare. După care, șifoniere, două șifoniere noi în casă, toate chestiile, toată mobila în general pe care o cumpăr, să știți că este de la Leroy. Din simplul motiv că Ikea e prea departe, că la prețuri și la calitate sunt cam aceeași treabă, dar Leroy fac 15 minute până la el, la Ikea trebuie să fac 40, așa că de aceea cumpăr cam tot ce înseamnă șifoniere, mobile și alte artificiuri de acolo. Am luat două șifoniere. Am schimbat șifonierul din camera Alexei. Știți că avea unul de la Leroy. Dumnezeule, mine să zic într-una Leroy, pentru că în Spania se zice Leroy și mă forțez acum să zic Leroy ca să nu am aici pomernicul de nu se zice așa, se zice așa. Aveam în camera Alexei unul de la Leroy alb, simplu, basic, vi-l arăt în imagine, doar ce-l luasem, practic, dar am zis că e mai bun acolo ca și organizator, ca și, cum să vă spun eu, să pun eu ce nu am loc, de exemplu, prosoapele de baie, prosoapele de piscină, niște fețe de masă pentru mesele de afară și mai am niște păturici tot așa organizate acolo, cu care ne învelim la amiază când mai facem siesta, știi? Așa că am avut nevoie de șifonierul ăla, că era mai micuț acolo și în camera Alex avem unul nou, mai jucăuș, așa aș putea spune, pentru că cel de la Leroy, vedeți voi, este alb basic simplu, e ăsta nou, e și mai înalt și mai spațios și e și colorat, vine așa cu roz și cu un gri și este destul de drăguț, l-am pus la locul lui, e montat, slavă Domnului. I-am mai luat Alexei, ca să vedeți cum ce nebună sunt la capitolul mobilă, i-am mai luat Alexei din Maison du Monde un fel de cuieraș cu căsuțe, dar ideea mea era să-l împar de două, în două, și așa era destul de scump. Căsuțele să-i le pun Alexei pe biroul ei, iar cuierul să-l păstrez, să-l pun până altă parte în casă ca să... să pun haine pe el, evident. Ei, asta am și făcut, am tăiat toată chestia în două, că vezi tu, când ai idei din astea ciudate, te mai și duce capul să cumperi chestii, să te ducă capul. Faci și aberații de genul, cumperi chestii noi, să le tai, să le înjumătățești, să... ai două lucruri, știi? E, uite, așa am făcut eu. Am luat căsuțele și zic că îi făcusem eu Alexei un organizator acolo la birou, dar căsuțele astea pur și simplu m-au cucerit. I le-am luat, i le-am pus ei acolo. Acum totul se vede super, super drăguț, instagramabil. Și partea de cuier o am, v-am arătat-o deja. O să o pun prin casă, pe undeva să agăț hăinuțe pe aia unde am eu nevoie de cuierul respectiv. Aveam nevoie de cuier de genul să pun o geacă mai groasă, că ăsta pe care l-am luat e pentru șifonier, nu e pentru pus
ceva mai gros. Ei, am profitat de ocazie și am zis că înjumătățesc situația, căsuțele îi rămân Alexei, cuierul îmi rămâne mie să-l cumpăr unde am nevoie. Și toate, toate bune și frumoase. În ceea ce privește mobilul ăsta, cum am scris și pe listă, că eu altfel uit. Cred că am terminat cu ce mobil am mai cumpărat, că astea-s noutățile în casă, la bucătărie și două șifoniere noi. După care trecem la luminițe, vreți să vedeți? Sau hai să vă arăt alte chestii. Organizare la bucătărie și luminițele le lăsăm după aia. La bucătărie am cumpărat două organizatoare de furculițe, cuțite, linguri, de-astea super basic, le-am cumpărat de la asiatic, de la chinez, de aici din oraș, da? Și le-am folosit pentru a organiza ustensilele de bucătărie, având deja alte organizatoare de pe AliExpress și Jum pentru cuțite și pentru tacâmuri, am zis că îmi trebuie ceva să am sertarul ăla, am un sertar la bucătărie, unde țin toate ustensilele de bucătărie, tacâmuri și așa mai departe. Și era ca la nebuni. Am zis că vreau ceva să organizez și am cumpărat două dăstea simple care au costat un euro și ceva și le-am pus acolo, cred că ați văzut deja în imagini, că am filmat cu sine. Și am organizat toată treaba să fie la îndemână și să nu mai fie toate aruncate, să nu găsești un ceva de tăiat, înțelegi ce zic. Ok, tot de la chinez am cumpărat și cuierașul ăsta pe care vreau să pun într-un șifonier, în șifonierul meu, să-mi agăs câteva poșetuțe, poșetuțele mici pe care le folosesc cel mai des, nu că acum am la șifoniere o tonă, trebuie să pun și organizatoare de șifonier. Așa că am luat nebunia asta, super ieftin, în jur la 2 euro, ceva de genul, de la magazinul asiatic, pur și simplu are niște bufnițe și se agață așa pe ușa la șifonier. Nu pot să pun multă greutate ca de ușa, înțelegi ce zic, dar pentru chestii mici, o curelușă, nu știu, o poșetuță mai micuță, așa, e perfect. Așa că și ăsta de la chinez, când am fost să cumpăr organizatoarele alea de tacâmuri. După care mi s-a spart stația meteorologică și a trebuit să cumpărăm alta de electronică. Serios, sigur am mai cumpărat și ceva în chestii în casă, dar eu habar nu am pe unde sunt și cum sunt. Trebuie să-mi fac listă de acum când cumpără chestii. A, am cumpărat camere de luat vedere, stați așa că era să uita. Uite că a luat mai multe, deci părul ăsta mă disper. A luat și sirene din astea și camere din astea, a luat mai multe. Asta o aveam aici lângă televizor, am bunchit-o acum. Are și din alea rotative. Practic vrem să facem un sistem de securitate cu camere și cu sirene și cu de toate când pleci de acasă să fie toată treaba sigură. Așa că din astea cred că a cumpărat vreo 3 dacă nu mă înșel și rotative încă vreo 2. Că la cât e curtea de mare trebuie să punem peste tot. Astea funcționează cu Wi-Fi. Așa că internet având în casă că am rezolvat problema cu internetul. Apropo, uite, vezi prin telefon tot ce se întâmplă pe camerele de afară, așa că suntem asigurați și pe partea asta. Și vă spuneam că am cumpărat și o nouă stație meteorologică, pentru că cea pe care o aveam era identică, dar s-a spart. Am făcut eu curat pe aici și am dat jos și bum, a murit. Noi stăm la periferie, niciodată gradele de aici nu sunt ca cele din oraș care arată pe toate rețelele de socializare, pe tot internetul. Deci la noi nu e niciodată așa, stând în afară, la țară, într-o zonă foarte, nu retrasă, foarte retrasă, nu, e o zonă mai privată, mai în câmp, să zic așa. Ei, la noi gradele nu sunt niciodată așa, ca în oraș, repet. Așa că stație meteorologică ne-a trebuit ca să știm și noi câte grade avem afară, pentru că cultivatori fiind de aleguri, ne trebuie să știm câte grade avem afară, să știm când plantăm, cum plantăm, în fine, ne-a trebuit. Așa că am luat-o pe asta, vine cu 3 năbădăi din astea sau 4 pe care le pui tu. Avem una în casă ca să știm temperatura din casă, una aici în față unde e mai cald de obicei și una în grădină ca să știm și în grădină ce temperatură e. Pur și simplu pui stația asta, iar asta e unitatea centrală, cum ar veni, unde ți arată 3 capete albe, are că îmi arată, uite, câte grade sunt afară. Aici în față, la terasă, am 25 de grade în momentul de față. Ăsta din casă arată 19 cu 6 și mai am unul care în grădină care arată 18 grade. Și ți arată și cât vânt ai și cum e, dacă e soare, dacă e norat. E foarte interesantă chestiunea asta. Nu știu de unde să vă zic să le cumpărați, pentru că soțul se ocupă cu chestiile astea și camera și stația, habar nu am de unde le cumpără, cum le cumpără, dar bănuiesc că de pe paginile astea cu din astea. Înțelegi? El se descurcă la capitolul ăsta, eu habar nu am. Bun, electrocasnice din astea care mai ai nevoie la casa omului, cam astea ar fi, pe care le cunosc eu, că sigur mai sunt și altele de care habar nu am, gen drujbulițe, bormașinii,
la nivelul ăsta n-am ajuns să știu ce să mai cumpăr, pur și simplu le văd pe aici, le folosesc dacă îmi trebuie și cam atât. Bun, trecem la iluminație, pentru că v-am spus, avem o problemă la capitolul ăsta psihică, pur și simplu ne place să avem luminițe până toată curtea, să fie totul super luminat noaptea, decorat și așa mai departe și nu numai, că și în casă avem probleme de genul. Am fost la Carrefour, știți că la Carrefour există niște reduceri, reducerile de iarnă care vor să lichideze tot stocul care cu decorațiuni și așa mai departe și aceeași treabă se întâmplă și la sfârșit de toamnă cu decorațiunile de casă, grădină. Așa că Elena s-a dus după sărbători și a găsit o grămadă de chestiuni, chestioare reduse. Și începem așa, uite, o inimioară, n-am baterii să o aprind, o inimioară, asta are LED-uri în jurul ei. Cred că a fost 2 sau 3 euro, reduse toate, tot ce vă arăt de la Carrefour e redus. Are LED-uri așa în jurul ei și mi-a plăcut tare, tare mult să o pun ca lampă pentru noptiera din dormitor, că o aprinze pe jur, nu consumă mult, e destul de interesantă și mai ales că era așa pe mod rustic, cum o place mie, am zis că ok, e super drăguță, hai cu mama. După care avem însă aici... pe variantă tot așa cordeluță și beculețe, două din astea am luat, asta să o aduc și pe cealaltă. Uite, așa arăta în cutie și inimioara a fost în cutie, dar am scos-o că deja am pus-o pe la unde îmi trebuie, știi? Deci am o luminozitate fenomenală, că afară e nori, când intră soarele nori, când iese, dar asta este viața de la țară. Deci, din astea am cumpărat două, că vreau să fac ceva super rustic pe afară, ori unde stăm, ori la așezătoare, să punem chestii de genul. Evident că ori pe baterii, ori pe plăcuțe din astea solare, pe încărcare solară, vedem noi că Ștefan se pricepe la meșterit de fire, așa că o să vedem cum o să le folosim, dar ca să vă dați așa seama, are 2,40 m cordeluța asta și pur și simplu e o sfoară pe care s-a atașat o ghirlandă de luminițe, beculețe și când se aprind arată așa, o lumină caldă. Astea am luat, repet, două, după care am luat o chestie în asta cu litere, îmi doream eu o ghirlandă de luminițe cu litere. Asta practic toate astea se vindeau la secțiunea de Crăciun, dar eu cum am o imaginație bogată am zis, stai prietene, că astea nu sunt numai crăciunistice, astea le poți folosi tot anul, așa că am luat ce vă arăt acum. Am luat ghirlanda asta cu litere și luminițe, fie pentru aniversări, că se apropie aniversarea Alexei și așa mai departe, fie pur și simplu să scriem noi, nu știu, familia Porteleanu sau numele Alexei, vedem noi pe unde o punem, cred că nu ne-am hotărât cu privință la asta. Evident va sta în exterior, că în interior nu prea avem loc de ea, dar ca idee, uite, are toate literele astea, ok? Și așa arată ghirlanda. Și a fost undeva la 3 euro. Era redus, să vă dați seama. După care am luat o chestie care îmi place tare, tare mult. Eu o folosesc ca lampă de citit unde stăm seara. Sufrageria cealaltă. Și uite, așa arată. Asta are baterii, sigur că doar o folosesc. Uite, uite cât de drăguță e. E pur și simplu un bec. E foarte așa, nu știu, rustic industrial. Mă duce cu gândul acolo. Și eu am pus-o pe marginea patului sau depinde unde stau eu, pe marginea canapelei sau pe masă, să-mi lumineze cât de puțin să pot citi. Și e foarte drăguț și mi-a plăcut mult, mult de tot. Asta a fost undeva la 3 euro sau ceva de genul, deci vă dați seama că nu m-am putut abține. Așa că asta, de la Carrefour. De la Carrefour cred că am terminat și am mai luat Ștefan multe instalații din astea micuțe pentru exterior. Roșu, asta cred că e roșie și am luat un albastră și una multicolor, le pune prin grădină și prin alte părți, este la luat de pe Wish. Revin cu detalii că mai avem chestii de primit de pe Wish, mai ales eu, da, am haul Wish, dar astea au venit ieri și am zis să vi le arăt și pe ele în haul de azi. Acum trecem la partea de exterior, plântuțe, copăcei, ce am mai cumpărat, pe lângă faptul că am primit multe chestii de la vecini și prieteni, că am primit, de exemplu, bărzoiul ăla, vi l-am arătat în vlog, am mai primit fructul pasiunii pe care l-am pus să urce așa pe o voltă, am mai adus și noi acasă, că nu ne putem abține. Am cumpărat așa, pomișori, v-am arătat că am cumpărat de la Lidl castane, biloba, alune de pădure și cam atât, cred că, de la Lidl, ce am cumpărat de la Lidl. După mie, un piersic timpuriu, care face fructul foarte timpuriu și deja are floare. Și în ceea ce privește pomi, cumpărați, cred că, gata. După care am mai luat niște arbuști, am luat iasomie pentru că, pur și simplu,
Pentru mine, Iasomia este ceva din altă lume și am pus-o în locul unde stăm vara, în curtea din spate, că acolo stăm cel mai mult vara, lângă piscină. Și pur și simplu sunt înnebunită după mirosul de Iasomie și cam toți vecinii pe aici au și miroase atât de bine când trec în fața curților. Și mi-am dorit foarte, foarte mult pentru că este un arbust, din punct de vedere vizual, nu e frumușel pentru că crește haotic și trebuie tuns și trebuie să ai multă grijă de el din punct de vedere estetic. Dar din punct de vedere olfativ e cea mai mișto plantă pe care o poți avea în curtea ta, pentru că îți miroase toată curtea genial, așa că Iasomia a venit în viață. Și tot așa îmi doream eu o plantă super, super mult, deci de când am gândit-o pe asta că vrem să ne mutăm și așa mai departe, îmi doresc foarte mult Bougainvillea. Sper că pronunț corect. Mai pe românește floarea de hârtie. Bă, de când călătoresc în Canaria și o vedeam acolo cât de frumoasă e, mi-am propus așa că eu când o să am casa mea vreau să am o plantă de genul, pur și simplu crește ca o boltă și asta crește haotic dacă nu ai grijă de ea. Dar pur și simplu florile, practic sunt niște frunze care acoperă floarea, că floarea e mică, dar culoarea sunt pe multe, multe culori, dar pur și simplu ălea durează tot anul, cel puțin aici în Spania, poate fi crescută în exterior fără niciun fel de problemă. Și v-am spus că am luat una scumpicică, că e pomișorul la tătica, vreo 10 euro și până crește durează o grămadă de ani, îi amar deja, o să zici, 10 euro, păi la câte plante am de cumpărat, vă dați seama că mă gândesc, știi? Dar în fine, am luat-o, e la poartă unde vreau să fac așa un fel de arc cu ea, să urci așa frumos pe poartă, pentru că poarta mică din față de aici deja are o structură rotundă, cred că știți din vloguri asta, și vreau să urci așa frumos, știi, și pe gar să urce. E pur și simplu splendidă, evident că trebuie să lucrez cu ea, că repet, e ca gardul viu, că trebuie tăia și să-i dai formă și așa mai departe, dar odată ce îi dai forma dorită, e pur și simplu adorabilă și minunată și vreau să mai aduc în curte, să pun și în zonele din spate, că noi practic stăm mai mult prin spate decât în față. Fața e așa de fațadă, să fie frumos, arate bine casa în față, dar noi unde ne petrecem viața e în partea din spate, acasă unde este și piscina și așa mai departe, acolo, acolo se duce viața noastră, știi? Din acest motiv vreau să mai aduc floare din asta, floare de hârtie și prin spate. Și Iasomie la fel vreau să mai aduc și prin alte părți. Încă nu am început să cumpăr flori, sămânțoiuri, bulburi și bulbi. Bulburi. Bulbi și alte chestii, că încă mai am de plantat de la mine și când o să aducă la Lidl, că de acolo cumpăr de obicei bulbi și sămânțoiurile, o să cumpăr. Așa că într-un haul viitor de acasă de la noi o să vă arăt ce am cumpărat în materie de plante de plantat primăvara azi. Și am uitat să vă spun de iuca, că am mai luat una, v-am arătat-o într-un vlog, am pus-o tot așa în partea din spate, cum am spus, că viața mea se desfășoară acolo. Asta din față știți că am una mare, enormă, vrem să o tăiem pentru că deja rădăcinile ei lucrează sub casa noastră și e problemă cu structura, așa că asta va fi eliminată de aici din față și am luat una nouă la 1,5 metri, cred că are, și am pus-o acolo în față, ați văzut-o deja într-un vlog, sunt tare, tare fericită că a ajuns și ea acasă la noi pentru că îmi place iuca foarte mult, e foarte estetic, așa, vine a fi un palmier, dar un palmier mai mititel, care crește greuț, nu e ca tipicii palmieri care cresc absolut peste tot la mine în curte. Asta e altceva, mai estetic, mai frumos, așa, știi, mai exotic, să spun. Și mi-am dorit-o mult de tot, că mai ales că mă gândeam că o să o tăiem pasta din față, am zis că ok, vreau o giuca nouă și am pus-o pe cea nouă în partea altă unde stăm mai mult. Și cam atât pe partea cu plante și pomișori ce am mai cumpărat în grădină și cam atât cu holul ăsta. Sigur uit, capul meu nu duce la mai mult de atât și inclusiv că mi-am scris pe hârtie tot nu mă duce capul să scriu tot, că sigur acum ies afară și mai văd lucruri pe care le-am cumpărat, mai ales pentru piscină și așa mai departe. Sigur am uitat că am cumpărat și sare pentru piscină când ne pregătim intens și cu aia, dar uiți, așa că momentan până aici holul de acasă de la noi cu ce am mai adus până casă și ce am mai cumpărat, evident la viitoare dacă mai acumulezi așa chestioare pe care vreau să vi le arăt, mai facem un haul. Sper în suflet că v-a plăcut, până aici clipul de astăzi, chiar să nu rat. Noi ne vedem, dragii mei, miercurea viitoare la 7:30. V-am pupăcit, să aveți o seară absolut minunată în continuare și un weekend minunat. Pa, pa!